Salutare și bine ați venit la un nou tutorial pe creativemonkeys.com și bine ați venit la un nou episod din serialul Teorie Muzicală, astăzi la episodul numărul 4, în care o să vorbim despre game. Game. Conform Dex, gama este o succesiune de sunete și note care cuprinde toate sunetele unei scări muzicale dispuse în ordinea ascendentă sau descendentă a sunetelor și luând tonul și numele notei cu care începe succesiunea. Asta înseamnă că o gamă este o succesiune de note, iar prima notă din acea succesiune dă numele gamei. În cazul de față am făcut gama do major sub formă de pătrimi. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Gamele se împart în două mari categorii de bază, că mai sunt game ciudate. Gamele se împart în două grupe foarte mari, game majore și game minore. Asta în teoria de muzică basic. Diferența între cele două este că gama majoră este veselă, este maiestuoasă, oare cine mai folosește acest cuvânt? Maiestos, Dumnezeule. Și trebuie să rețineți că gamele, că sunt majore, că sunt minore, că sunt orice altfel de game, o să mă opresc la game majore și minore, acum nu o să vorbesc despre gamele ciudate, să le zicem. Gamele chinezești, gamele arabice, gamele oltenești. Dacă există game oltenești, habar n-am. Ideea este că gamele au o formulă și un pattern, ok? Haideți să înțelegem formula și patternul, alchimia, să zicem. O să începem cu gama majoră și am luat ca referință gama do major. Ok, gama do major are o alchimie, un pattern, care se bazează pe tonuri și semitonuri. Formula unei game majore este următoarea. Cum puteți vedea și în această diagramă, ton între do și re, ton, re, mi, semiton între mi și fa. Dacă țineți minte, între mi și fa nu este clapă neagră. Ton între fa și sol. Ton între la, sol și la. Ton între la și si. Și semiton între si și do sus. Asta înseamnă că formula pentru gama majoră este ton, ton, semiton, ton, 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 semiton. Ok? Asta înseamnă că dacă exemplificăm pe sol major, avem așa. Avem sol, la, ton, la, si, ton, si, do, semiton, și avem ton, ton, semiton, pe care avem ton, iară, ton, iară, re, mi. Dar între mi și fa, natural, e semiton. Și atunci trebuie să-l facem ton. Facem ton alterând nota fa. Respectiv, fa, mi, fa diez. Și avem semiton la sfârșit, fa diez sol. Ok? Deci avem... La fel cum avem și do major. Ok? Haideți să mai dăm încă un exemplu. O să dau exemplul fa major. O să înțelegeți imediat și de ce am dat exemplele do major, fa major, sol major. E foarte simplu. Anyway, hai să facem aceeași structură și aceeași alchimie pe fa major. Deci avem fa, sol, ton. Ok? Sol, la, ton. Iar acum avem semiton. La, si, este ton. Și ca să-l facem semiton, vom face la, si bemol. Deci scădem si-ul cu o jumătate de ton, cu un semiton. După care avem si bemol do, ton, do, re, ton, re, mi, ton, și mi, fa, semiton. Ok? Ce avem? Fa major. Deci structura ton, ton, semiton, ton, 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 semiton se păstrează pe orice gamă majoră. Gama do major, gama sol major și gama fa major sunt, să zicem, gamele ușoare, dar care au și o legătură în armonie una cu cealaltă. Ok? O să vă explic asta cu ocazia probabil primului tutorial de compoziție
okay, în care o să intrăm puțin și în armonie. Gamele minore. Okay? Gamele minore sunt gamele relative, li se spune, sau parenting. Respectiv, gamele minore se trag din game majore. Okay? E ca și cum ar fi o familie, de exemplu, gama majoră ar avea un copil. Sau trei, în cazul de față. Pentru că gamele minore sunt de trei tipuri. Gamele, una mai simplă, cum ar veni, deci gama naturală, gama minoră naturală, și două mai ciudate puțin, gama minoră armonică și gama minoră melodică. N-am să vă explic foarte tare despre gama armonică și gama melodică, pentru că ele sunt mai complicate puțin și n-aș vrea să mergem într-acolo, dar haideți să vorbim mai întâi despre gama minoră naturală. Se numesc relative deoarece ele se trag din majore și parentingul acesta are și el o formulă. Orice gamă, din orice gamă majoră, dacă scădem 3 note, efectiv 3 note, deci nu tonuri, semitonuri, ci efectiv 3 note, putem afla gama minoră. Acum că este alterată sau nealterată, o să vă explic imediat când o să vă explic cum putem afla de altfel și gamele. O să vă explic în următorul tutorial în care o să vă spun și cum să aflați gamele după o partitură sau cum puteți să vă construiți gamele sau ce înseamnă alterații la cheie. Anyway, ne întoarcem la treaba noastră cum ar veni. De exemplu, avem do major, da? Și ca să aflăm relativa minoră a lui do major, scădem trei note. Do, si, la. Înseamnă că relativa gamei majore do major este la minor. Deci am scăzut din do major trei note. Do, si, la. Do, și avem la minor. Același lucru putem face, de exemplu, și cu fa major. Avem fa major și scădem trei note. Fa, mi, re. Și avem re minor. Ok? Sau scădem din gama sol major. Sol, fa. Și avem mi minor. Ok? Așa se calculează parentingul la o gamă majoră sau relativă. Aici spun parenting pentru că m-am obișnuit foarte tare cu acest tip de terminologie din limba engleză. Ca să nu vă amețesc, hai să vă dau formula pentru gama minoră, care cred că v-am spus, gama minoră este o gamă tristă, întunecată, se folosește de obicei în situații dramatice sau sound design dramatic sau muzică mai dramatică, pentru că ea sună destul de, nu știu, întunecat, ok? Față, de exemplu, de gamele majore. Mai maestoase, am folosit iar cuvântul care nu-l folosește nimeni, maestos. În orice caz, formula pentru gama naturală minoră este următoarea. Ton, la si, semiton, si do, ton, do re, ton, re mi, pe care avem semiton. Ok? Mi, fa, ton, fa, sol și ton. Sol, la. Deci formula este ton, semiton, ton, ton, semiton, ton, ton. Exact cum vedeți și în imaginea de desubt. Deci avem ton, semiton, ton, ton, semiton, ton, ton. Ok? Să vedem că puteți construi de asemenea orice gamă minoră după această formulă. Ok? De exemplu, avem re. O să luăm re minor, bine? Sau mi minor, mi minor pentru chitariști, că sunteți obișnuiți cu mi minor, e cel mai simplu pentru voi. Deci avem așa, la mi minor. Avem ton, începem cu ton, mi minor, da? Haideți să și schimbăm în această gamă. Deci avem, asta este la minor și trecem în mi minor, ok? Ca să înțelegeți ce vorbesc. Deci avem mi fa diez, ton, care urmează semiton, fa diez sol. Avem ton, sol, la. Avem ton, la, si. Avem semiton, si, do. Avem ton, do, re. Și avem ton, re, mi. Mi minor. Ok? Și acum, ca să vă amețesc de tot și să nu mai înțelegeți nimic și să dați mai înapoi tutorialul, am să vă explic formulele și pentru gamele minore armonice și melodice.
care conțin, cel puțin gama minoră armonică, conține o chestie foarte interesantă. Se numește secundă mărită. Și ca fun fact, secunda mărită și gvarta mărită în Evul Mediu și după Evul Mediu era considerat intervalul diavolului. Și erai băgat la închisoare de către biserică dacă compuneai vreo piesă folosind aceste intervale. Interesant? Nu știu. Mișto biserica. Anyway. Ca să vă dau un exemplu de secundă mărită. Aceasta este secunda mărită. Ok? Și aceasta este gvartă mărită. Fucking church, man. Deci n-aveai voie să folosești asta și asta. Intervale care de altfel se folosesc foarte des în muzica și în sound design-ul de astăzi și în soundtrack-ul de astăzi pentru filme horror. Foarte des le folosesc. Gama minoră armonică este următoarea. Avem, o să facem la minor, că pe la minor lucram. La minor, da? Deci avem la, si, do, re, mi, fa, sol, la. Nu știu că am spus, dar notele sub do, deci această liniuță așa, se trec sub linie, respectiv se adaugă câte o linie suplimentară pentru notele sub do și pentru notele peste la, respectiv sus. Okay? Nu trebuie neapărat să cunoașteți treaba asta. Ideea este următoarea, că gama minor armonică este următoarea. După următoarea formulă avem ton, la, si, avem semiton, si, do, okay? Avem ton, do, re, avem ton, re, mi, avem semiton, mi, fa, după care urmează o secundă mărită, ok? Care este un sol diez, ok? Iar ea sună așa. Remember? Remember? Pentru ea care știți. Aceasta este gama minoră armonică. Ea este ton, semiton, ton, ton, semiton, ton mărit. Ok? Mai vedem o dată. Deci avem si, do, re, mi, fa, sol, la. Asta ca să vă amețesc. Nu știu dacă o să le folosiți vreodată genul ăsta de game, dar anyway. Și mai avem gama minoră melodică. De fapt, treaba asta cu armonic și melodic o spun la cei care își cunosc deja acest termen și vor să-și aducă aminte. Anyway, gama minoră melodică e după formula ton, semiton, ton, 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 semiton. Ok? Deci avem ton, la, si, semiton, si, do, ton, re, do, re, ton, re, mi, între mi și fa ne trebuie ton, deci facem fa diez. Ok? După care, normal, trebuie să punem ton și avem fa diez, sol diez, în avem încotro și la. Și ea sună așa. Ok? Înțelegeți? Deci avem... Ce avem? Ton, semiton, ton, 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 semiton. Bun, asta în cazul în care vreți să știți cum se fac gamele minore, armonice și melodice. Sper că a fost destul de explicit pentru acest tutorial ceva mai complicat despre game. Să ne vedem cu bine la următorul episod din serialul Teorie Muzicală. Pa! Long live the creative monkey!